Tatălui și al Fiului și al Sfântului Domn. Pacea să fie cu voi. Preasfințite Petru Ghelghel, dragi confrați preoți, iubiți frați și surori în Domnul, celebrăm astăzi Duminica Cuvântului lui Dumnezeu. Dorința Papei Francis ca prin acest mod să putem să descoperim și mai mult hrana Cuvântului lui Dumnezeu, bucuria de a-L avea pe Hristos în mijlocul nostru, drept cuvântul care hrănește mintea, inima și sufletul nostru. De aceea, într-un mod special, astăzi pe altar este așezat Evangheliarul, prezența lui Hristos în cuvântul Său, pentru ca El să strălucească în fața ochilor noștri, pentru ca inimile noastre să aibă parte de lumina Sa. În cadrul acestei sfinte liturghii ne rugăm așadar ca fiecare creștin să prețuiască mai mult cuvântul lui Dumnezeu pentru a se hrăni mai bine din hrana spirituală a lui Hristos, cuvântul vieții. Lăudat să fie Iisus Hristos!
Dragă Părinte Decan, paroc, țile voastre, părinți, concelebranți, dragi persoane consacrate, dragi și viți credincioși prezenți în catedrala noastră, dragi credincioși uniți cu noi prin mijloacele de comunicare ale Episcopiei. Astăzi Iisus se prezintă înaintea noastră cu cuvântul Său. Astăzi ne apropiem de El ascultându-L și răspunzându-I la chemarea Sa. Astăzi, cu întreaga biserică, ne plecăm pruntea, deschidem cu credință Cartea Sfântă și ascultăm cuvântul lui Dumnezeu. Celebrând Duminica Sfintei Scripturi a Evangheliei. O scrisoare de dragoste, cum s-a mai spus și vom spune mereu, a lui Dumnezeu față de noi. Să o ascultăm, ca mai mult, să-L căutăm pe Iisus, să ne apropiem de El astăzi, mulțumindu-I pentru tot ceea ce a făcut și face pentru noi. Așa vom putea cu adevărat să simțim că noi suntem aproape de Cuvântul lui Dumnezeu și Dumnezeu e mereu aproape de noi. Pentru a celebra cu vrednicie jertfa Sfintei Liturghii și Duminica Sfintei Scripturii, cerem iertare din toată inima pentru toate păcatele, spunând, mărturisesc lui Dumnezeu Atotputernic și vouă, frate, că am păcătuit prea mult cu gândul, cuvântul, cu fapta și omisiune, din vina mea, din prea mare vina mea. De aceea rog pe Sfânta Maria, pururea Fecioară, pe toți îngerii și sfinții și pe voi, frații, ca să vă rugați pentru mine la Domnul Dumnezeul nostru. Să aibă milă de noi Atotputernicul Dumnezeu și iertându-ne păcatele să ne ducă la viața cea veșnică. Gloria in excelsis Deo.
cântăm, te adorăm, te preamărim. Domne, Dumnezeule, Împărate Ceresc, Dumnezeule, Părinte Atotputernic, îți mulțumim ție pentru slava ta cea mare. Viața noastră după voința ta, pentru ca în numele Fiului tău prea iubit să ne învrednicim a fi tot mai bogați în fapte bune. Prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul tău, care împreună cu tine și cu Duhul tău viețuiește și domnește în toți vecii vecilor. Citire din cartea profetului Iona. În zilele acelea, cuvântul Domnului a fost către Iona a doua oară. Ridică-te, mergi la Ninive, cetatea cea mare, și vestește acolo vestea pe care ți-o spun eu. Iona s-a ridicat și a mers la Ninive după cuvântul Domnului. Ninive era o cetate foarte mare, cât 3 zile de mers. Iona a intrat în cetate, mergând o zi întreagă, striga și zicea: încă 40 de zile și Ninive va fi distrus. Și au crezut oamenii din Ninive în Dumnezeu. Au vestit un post și s-au îmbrăcat cu sac, de la cel mai mare până la cel mai mic dintre ei. Dumnezeu a văzut faptele lor, că s-au întors de la calea lor cea rea. Și-a regretat răul pe care spusese că li-l va fi făcut și nu l-a mai făcut. Cuvântul Domnului. Învață-mă, Doamne, Oh,
Cinstește-mă în adevărul Tău și învață-mă, căci Tu ești Dumnezeul mântuirii mele. Învață-mă, Doamne, mântuirea mea. Amintește-ți, Doamne, de îndurarea și de milostivirea Ta, Sfântului Apostol Paul către Corinteni. Fraților, eu vă spun aceasta, timpul s-a scurtat. În rest, cei care au femeie, să fie ca și cum nu ar avea, cei care plâng, ca și cum nu ar plânge, cei care se bucură, ca și cum nu s-ar bucura, cei care cumpără, ca și cum nu ar poseda, cei care se folosesc de lumea aceasta, ca și cum nu s-ar folosi, căci figura acestei lumi trece. Cuvântul Domnului. Lui Dumnezeu este aproape. Convertiți-vă și credeți în Evanghelie, spune Domnul. Aleluia, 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 și evlavie să luăm aminte la citirea din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos după Sfântul Marcu. În acel timp, după ce Ioan a fost închis, Iisus a venit în Galileea predicând Evanghelia lui Dumnezeu și spunând: s-a împlinit timpul și s-a apropiat împărăția lui Dumnezeu, convertiți-vă și credeți în Evanghelie. Trecând pe lângă Marea Galilei, a văzut pe Simon și pe Andrei, fratele lui Simon.
aruncând nevodul în mare, căci erau pescari. Iisus le-a spus, veniți după mine și vă voi face să deveniți pescari de oameni. Lăsând îndată nevoadele, l-a urmat. Și mergând puțin mai departe, i-a văzut pe Iacob, fiul lui Zebedeu, și pe Ioan, fratele lui, reparându-și nevoadele în barcă. El i-a chemat îndată, iar ei, lăsându-l pe tatăl lor Zebedeu în barcă, împreună cu zilierii lui, s-au dus după el. Cuvântul Domnului! Sfințite Petru Ghergel, dragi confrați în preoție, iubiți credincioși, dragi ascultători RCIS FM, gândiți-vă că veniți la liturghia duminicală și lipsește prima lectură, lipsește psalmul, lipsește a doua lectură. Mai mult, preotul lasă deoparte și Evanghelia și predica. Dacă ar lipsi predica, poate ați arăta resemnare o dată, de două ori, dar cu siguranță ați ajunge să vă întrebați dacă în acea duminică ați participat efectiv la o sfântă liturghie din moment ce nu ați ascultat nimic din Cuvântul lui Dumnezeu. Poate fi numită aceea liturghie când noi ne rezumăm doar la partea euharistică, fără să auzim ceva din Biblie. Există în biserică posibilitatea de a celebra liturgia cuvântului. Există zone din lumea largă unde preoții sunt mai puțini și acolo poate celebra diaconul liturgia cuvântului, sau un catehet, dar nu se pomenește posibilitatea de a celebra doar partea euharistică și să lași la o parte lecturile, Evanghelia și predica într-o zi de duminică. În ritual, fiecare sacrament din cele șapte trebuie să aibă în celebrare și Cuvântul lui Dumnezeu. De aici am vrea să deducem caracterul indispensabil al Cuvântului Divin pentru orice sacrament pe care îl celebrăm în biserică. Duminică de duminică, dumneavoastră veniți la Sfânta Liturghie și răspundeți invitației lui Dumnezeu, vă onorează o asemenea invitație de a lua masa Cuvântului și masa euharistică, două mese. Și e bine că avem această posibilitate de a fi în biserică și de a ne hrăni sufletele cu Cuvântul lui Dumnezeu. Și în această duminică am avut trei lecturi. Profetul Iona, inițial un antiprofet, un rebel, un om care fuge de Domnul, ajunge până la urmă în cetatea Ninive și acolo transmite mesajul lui Dumnezeu, convertirea. El este un încăpățânat, un capricios și cu toate acestea Dumnezeu îl trimite în Ninive și ninivitenii ascultă mesajul Domnului. Să înțelegem din această lectură caracterul inconturnabil, de neevitat,
forța irepresibilă a cuvântului lui Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu nu poate fi stopat de încăpățânarea unui om. Cuvântul lui Dumnezeu nu se împiedică în tot felul de opreliști de factură umană. Dacă Dumnezeu vrea, mesajul lui se face auzit oricum. În Evanghelia acestei duminici, cuvântul cheie, cel puțin pentru mine, este convertire. Iisus Hristos își inaugurează activitatea publică cu puține cuvinte. Nu are discurs elaborat, complicat, doct, ci spune: s-a apropiat împărăția lui Dumnezeu, convertiți-vă și credeți în Evanghelie. Convertirea este un termen cu o arie semantică destul de largă și ați auzit multe predici despre convertire, însă, în esență, înseamnă să te întorci de la rău, de la ceea ce este blamabil, nedemn, necuvincios în viața ta. Însă, din punct de vedere etimologic, pentru că la bază este un cuvânt grecesc, metanoia, înseamnă o schimbare de gândire, de optică, de mentalitate. Că nu-s este minte și este a schimba mintea. Ei, atunci când Iisus Hristos îți vorbește despre convertire, trebuie să te gândești ce pot să schimb în lumea gândurilor mele, în conduita mea, în atitudinile mele. Deci se cere o schimbare. Acești patru bărbați care l-au întâlnit pe Iisus Hristos sau care au fost întâlniți de El, au recurs la o convertire din temelii. Ei și-au lăsat și năvoadele, cei doi l-au lăsat pe tatăl lor și convertirea a venit la pachet cu o conversie profesională, pentru că din pescar de pești, Iisus i-a făcut pescar de oameni. Așa a fost în cazul lor, cu renunțare, și spune Evanghelia la final: s-au dus după Iisus, s-au dus după El, veniți după mine. Însă, în cazul nostru, noi nu-L auzim pe Iisus Hristos la liturghia de astăzi în premieră. Noi nu-L întâlnim pentru prima oară. Ce ar putea să însemne convertirea? Noi ne-am născut cu Iisus Hristos acasă. Noi L-am auzit pe Iisus în rugăciunile părinților noștri. L-am văzut în icoanele pe care le avem în locuințele noastre. Iisus Hristos face parte din lecturile noastre, din duminicile noastre, face parte din viața noastră. Pentru noi, ce ar trebui să însemne convertirea? Și aici aș vrea să mă leg de tema acestei duminici dedicate cuvântului lui Dumnezeu. Convertire înseamnă să rămân în Iisus Hristos într-un mod tot mai matur, tot mai motivat, tot mai profund. Pentru că s-ar putea, analizându-mă cu maximă sinceritate, să mă surprind într-un raport superficial cu acest Iisus. Rămâneți în cuvântul meu este motoul acestei duminici dedicate Bibliei. Ce înseamnă să rămâi în cuvântul lui? În primul rând, să știm că aceste cuvinte se găsesc în capitolul 8 din Evanghelia după Sfântul Ioan, într-un verset pe care îl redau în întregime: dacă rămâneți în cuvântul meu, veți cunoaște adevărul și adevărul vă va elibera. Consider că este unul dintre versetele tari ale Evangheliei după Ioan, pentru că aici avem niște concepte atât de puternice, importante pentru existența noastră. Cuvântul, eu mă definesc și prin cuvântul pe care îl rostesc. Apoi cunoaștere, adevăr, libertate. Dar toate cu o condiționare. Dacă rămâneți în cuvântul meu,
atunci aveți parte de cunoaștere adevărată, de adevăr și de libertate. Dar dacă nu, nu ajungeți să le aveți. Poți, mă gândesc, să-L cunoști pe Iisus Hristos din beletristică, din filme, din documentare. Poți să-L cunoști pe Iisus Hristos și mă gândesc la mulți creștini occidentali care L-au avut pe Iisus Hristos în copilăria lor, cel mult în adolescență, și apoi n-au mai rămas în El. N-au mai rămas în cuvântul Lui. N-au mai vrut să meargă la biserică. Nu i-a mai interesat deloc Iisus Hristos. Poate sunt și dintre noi asemenea oameni care cândva au fost ai Lui Hristos, dar în care nu s-a mai verificat acest rămâneți în cuvântul meu. N-au mai rămas în El. Și poate îl cunoaștem pe Iisus Hristos și din mass media, citim tot felul de maxime, însă este o cunoaștere poate superficială. Suntem foarte, foarte legați de telefoanele noastre. Și display-ul telefonului este ca o albie pe care curg neîncetat, pentru că dăm cu repezeală, curg neîncetat tot felul de informații, de idei, de știri. Și ideile au pentru o clipită în noi curiozitate și în cealaltă clipă ele intră în indiferența noastră. Nici nu ne mai pasă de ce am citit ieri. Observați că trăim într-o lume marcată de fluctuație, de instabilitate. Auzim tot felul de nutriționiști care ne spun tot felul de secrete, se contrazic între ei și nu știm unde ar fi părerea cea mai autorizată. La fel și medicii vorbesc mulți și nu ajung la un consens. Psihoterapeuții oferă și ei rețete de succes psihic, dar nu știm după care să ne orientăm. Așadar, o lume în care există multă instabilitate, tehnologia are schimbări amețitoare, nu putem să facem față, simțim că nu suntem updatați. Întrebarea pe care ne-o punem este aceasta: există ceva în lumea noastră care să fie dincolo de orice trend, de ceva sezonier, de modă, de obicei? Ceva care să aibă caracterul unei stânci neclintite, care să fie acolo cu valabilitate perenă, care să nu mai treacă, să fie valabil pentru noi și pentru cei de după noi, valabil și peste 100 și 1000 de ani. Și eu și noi ca biserică vestim astăzi că da, există. Cuvântul lui Dumnezeu a trecut testul timpului și El este deja multimilenar. Primele cuvinte ale Bibliei au fost scrise acum 3000 de ani. Ușor, ușor s-au conturat capitolele, conținuturile cărților. Așadar, proba timpului a trecut-o, acest cuvânt. Înseamnă că eu mă pot baza pe El. Am atâtea schimbări în jurul meu, însă Iisus Hristos îmi spune: rămâi în cuvântul meu care nu trece, care îți conferă ție stabilitate atunci când lumea te poartă numai prin oscilații, prin instabilități. Rămâi în cuvântul meu, schimbă-te mai degrabă tu, dar nu mă schimba pe mine cu niciun alt cuvânt, cu nicio altă versiune de înțelepciune. Alege să rămâi în cuvântul meu, ne spune Iisus Hristos. De ce să rămânem în cuvântul Lui? Am putea găsi atâtea motive, însă eu aș vrea să enunț trei motive. Să rămânem în cuvântul lui Iisus Hristos, în cuvântul Bibliei, ca să-L cunoaștem pe Dumnezeu tot mai mult și tot mai veritabil. Am posibilitatea să predau cursuri de Biblie la seminar și de acum, de câțiva ani, tot citesc și recitesc aceleași pagini, aceleași capitole din Biblie și îmi dau seama de un lucru. Biblia este o carte
inepuizabilă. Nu că eu n-aș fi terminat cu citirea ei. Inepuizabilă în sensurile, în înțelesurile spirituale pe care le are. De aceea există înțelesuri ale câte unui verset pe care Dumnezeu nu vrea să ți le ofere la 20 de ani, ci la 50 de ani. Vă dau un exemplu. Eu pot la 20 de ani să citesc foarte repede și expeditiv Biblia și să-mi spun, m-am lămurit cu această carte. Nu te-ai lămurit deloc. Poți la 20 de ani să citești Psalmul 35 care începe, judecă-i Tu, Doamne, pe cei care mă judecă. Și treci peste versetul acesta pentru că Tu încă nu judeci pe nimeni și nici nu ești judecat de nimeni. Dar citești același verset la 50 de ani când ai tu un conflict cu cineva, când cineva deschide un proces cu tine, când te confrunți cu o persoană, ți s-au epuizat energiile, parcă nu mai vrei, ești șicanat de cineva și dai peste acest verset și îl citești într-o prospețime nouă. Judecă-i Tu, Doamne, pe cei care mă judecă, luptă Tu cu cei ce luptă împotriva mea. Spune sufletului meu, eu sunt mântuirea Ta. Și îți dai seama că peste tine vine o mângâiere. Îl rogi pe Dumnezeu să preia El judecata, căci Tu nu mai ai putere ca să te mai judeci cu cineva. Dar îi zici lui Dumnezeu, Doamne, fă-o Tu pentru mine. Deodată versetul capătă un înțeles atât de nou. Deci Biblia nu o expediem la o lectură, ea are un caracter inepuizabil. Apoi, al doilea motiv, citesc cuvântul lui Dumnezeu și optez să rămân în cuvântul lui Iisus, pentru că am posibilitatea să cunosc adevărul. Nu un adevăr care azi e și mâine noi, nu adevărul din zona politică, care e mai mult minciună, nu adevărul întrețesut cu minciuna din mass media, ci un adevăr care rămâne, adevărul despre Dumnezeu, despre mine, despre sensul vieții mele. Și eu am nevoie de acest adevăr ca să dau consistență ființei mele umane. În al treilea rând, de ce optez să rămân în cuvântul lui Iisus Hristos? Eu rămân în acest cuvânt pentru ca să mă cunosc tot mai mult pe mine însumi. Citind Biblia, îmi dau seama că ea mă citește pe mine, că ea îmi provoacă gânduri, mă pune pe gânduri, îmi dă posibilitatea să fac tot felul de reflexii. Sfânta Scriptură e aceea care îmi provoacă stări de introspecție și de autoanaliză. În lumina ei, eu pot să văd luminile și umbrele mele, fără menajament. În oglinda ei, eu pot să văd părțile mele bune și rele. Și îmi dau seama că Biblia nu-mi livrează iluzii ieftine. Îmi spune adevărul despre mine. Citesc și rămân în cuvântul lui Iisus Hristos ca să mă cunosc mai bine pe mine însumi. Iubiți credincioși, avem astăzi posibilitatea să citim cu ușurință Biblia. În fiecare duminică suntem ascultătorii Bibliei când ni se proclamă. Bine ar fi să ne propunem astăzi să devenim și cititorii Bibliei. Și dacă citești Biblia, poate te gândești, ai aplicația, Biblia Catolică. Deschizi și citești astăzi 5 minute sau un capitol. Mâine citește-l pe următorul. Dă-ți această posibilitate a familiarizării cu cuvântul lui Dumnezeu, căci rămânând tot mai mult în cuvânt, tu de fapt rămâi în adevăr, rămâi în libertate, rămâi în Iisus Hristos și descoperi valoarea ființei tale. Amin.
Fraților prea iubiți, lumina Sfintei Evanghelii și a Predicii Părintelui Cristian, acum cu toți împreună, stând și admirând această sfântă carte, Cuvântul lui Dumnezeu, să ne mărturisim noi credința și dorința de a împărtăși tot ceea ce Iisus ne cere în cuvântul Său. Dumnezeu ne cheamă, spunând, cred într-unul Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul, Creatorul Cerului și al Pământului, al tuturor văzutelor și nevăzutelor. Cred într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut, mai înainte de toți veci, Dumnezeu din Dumnezeu, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, născut iar nu creat, de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire, s-a coborât din cer, s-a întrupat de la Duhul Sfânt, din Maria Fecioară, și s-a făcut om, s-a răstignit sub Ponțiu Pilat, a pătimit și s-a îngropat, a înviat, a treia zi după Scripturi, și s-a suit la cer, și a de de-a dreapta Tatălui, și iarăși va veni cu mărire, să-i judece pe cei vii și pe cei morți, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Cred în Duhul Sfânt, Domnul și de viață Dătătorul, care de la Tatăl și de la Fiul purcede, care împreună cu Tatăl și cu Fiul este adorat și preamărit și a grăit prin proroci. Cred într-una sfântă, catolică și apostolică biserică, mărturisesc un botez spre iertarea păcatului. Aștept învierea morților și viața veacului ce va veni. Amin. Iubiți frați și surori, să înălțăm spre Tatăl rugăciunile noastre, sigur fiind de infinita sa milostivire. Să ne rugăm împreună spunând, ascultă, Doamne, rugăciunea noastră. Ascultă, Doamne, rugăciunea noastră. Pentru întreaga biserică, iubirea ei față de cuvântul lui Dumnezeu să se arate în ascultare, în vestire, în mărturirea cuvântului care continuă să se întrupeze în istoria de azi. Să ne rugăm. Ascultă, Doamne, rugăciunea noastră. Pentru familiile noastre, ritmul cotidian și raporturile familiale să fie pătrunse de lumina cuvântului care ne eliberează de mrejele sărmane pe care lumea ni le oferă, indicându-ne orizonturile luminoase ale urmării. Să ne rugăm. Ascultă, Doamne, rugăciunea noastră. Pentru tine. Să descopere în cuvânt frumusețea planului pe care Dumnezeu îl are cu ei, dedicându-i privirile, timpul și pasiunea lor, pentru a nu risipi bogăția pe care o au în ei. Să ne rugăm. Ascultă, Doamne, rugăciunea noastră! Pentru catecheți, lectori, pentru misionarii Evangheliei. Să fie capabil de a trăi cu fidelitate slujirea lor, adânc înrădăcinați în ascultarea cuvântului și în frângerea pâinii euharistice. Să ne rugăm. Ascultă, Doamne, rugăciunea noastră. Pentru noi toți, cei reuniți aici, Duhul Sfânt să ne ajute să-L recunoaștem pe Domnul care merge și ne invită să-I primim cuvântul și să trăim fiecare lucru făcând din acesta un motiv de dialog cu El. Să ne rugăm. Ascultă, Doamne, rugăciunea noastră. Dumnezeule,
izvorul și îndrumătorul oricărei vocații, care ești lumină prin cuvântul tău pentru pașii fiecărui om al timpului nostru. Dă-ne har ca la în împrejurările acestei lumi inimile noastre să fie ancorate acolo unde se află adevărata bucurie, Iisus Hristos, Domnul nostru, care viețuiește și domnește în toți vecii vecilor. Amin. Surorilor, pentru ca jertfa mea și a voastră să-i fie plăcută lui Dumnezeu Tatăl Atotputernicul. Laudă-și-mi, prefolosul nostru,
și al întregii Sfinte. Te rugăm, Doamne, primește cu bună voință și sfințește darurile noastre, ca ele să devină pentru noi zbor de mântuire, prin Hristos, Domnul nostru. Amin. Domnul să fie cu voi. Vrednic și drept de cuvință și mântuitor lucru este să-ți aducem mulțumiri pururea și în tot locul. Ție, Doamne, Părinte Sfânt, atot puternic vești Dumnezeu prin Domnul nostru Iisus Hristos. El, milostivindu-se de rătăcirile omenești, a binevoit să se nască din Fecioara Maria și îndurând chinul crucii, ne-a eliberat de moartea cea veșnică, iar învind din morți ne-a dăruit viața fără de sfârșit. De aceea cu îngerii și arhanghelii, cu tronurile și stăpânirile și cu toate corurile oștirii cerești, cântăm imnul măririi tale, zicând fără încetare. Cu adevărat, Doamne, și pe bună dreptate te laudă toată făptura, căci prin Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos și prin lucrarea Duhului Sfânt însuflețești și sfințești întregul univers și fără încetare adun poporul Tău, pentru ca de la răsăritul soarelui până la apus să-i se aducă numele Tău jertfă curat. De aceea, Doamne, te rugăm cu milință să sfințești prin Duhul Tău darurile pe care ți le oferim, pentru ca ele să devină trupul și sângele Fiului Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, din a cărui poruncă celebrăm aceste taine. Căci El, în noaptea în care era vândut,
a luat pâinea și, mulțumindu-ți, a binecuvântat-o, a frânt-o și a dat-o ucenicilor săi zicând: luați și mâncați din aceasta toți. Acesta este trupul meu care se jertfește pentru voi. De asemenea, după cina lui împătirul și mulțumindu-ți, l-a binecuvântat și l-a dat ucenicilor săi zicând: luați și beți din acesta toți. Acesta este potirul sângelui meu, al noului și veșnicului legământ, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Faceți aceasta în amintirea mea. Misterul credinței. Celebrând așadar, Doamne, pătimirea aducătoare de mântuire a Fiului Tău, precum și minunata Lui înviere din morți și înălțarea la cer și așteptând a Doua Lui venire, îți oferim cu mulțumire această jertfă vie și sfânt. Te rugăm, privește cu bunătate la darul bisericii Tale și recunoscând în el jertfa prin care ne-ai împăcat cu Tine, dă-ne nouă celor care ne hrănim cu trupul și sângele Fiului Tău, harul, ca din plinătatea Duhului Sfânt să devenim un singur trup și un singur suflet în Hristos. Duhul Sfânt să facă din noi un prinos veșnic, ca să dobândim moștenirea cerească împreună cu aleșii Tăi, mai întâi cu prea fericita Fecioară născătoare de Dumnezeu, Maria, cu Sfântul Iosif, soțul ei, cu fericiții apostoli și slăviții martiri, și cu toți sfinții, prin a căror mijlocire sperăm să fim întotdeauna ajutați de Tine. Te rugăm, Doamne, ca această jertfă a împăcării noastre să fie spre pacea și mântuirea lumii întregi. Binevoiește a întări în credință și dragoste biserica Ta, peregrină pe acest pământ, împreună cu slujitorii Tăi, Papa nostru Francisc, și episcopul nostru Iosif, și episcopul auxiliar Petru, cu toți episcopii, cu întregul cler și tot poporul pe care ți l-a dobândit Fiul Tău. Ascultă, Doamne, cu îndurare rugăciunile acestei familii pe care ai adunat-o în fața Ta. Întoarce la Tine, Părinte milostiv, și pe toți fiii Tăi ridipiți pretutindeni. Frații noștri răpusați și pe toți lecții care au trecut din această lume, primește cu bunătate în Împărăția Ta cerească, unde nădăjduim să ne bucurăm și noi de-a pururi de mărirea Ta împreună cu ei, prin Hristos Domnul nostru, prin care Tu dăruiești lumii tot bine. Prin Hristos, cu Hristos și în Hristos, ție Dumnezeule, Tatăl atotputernic, în unire cu Duhul Sfânt, toată cinstea și mărirea în toți vecii vecilor. Îndemnați de porunca Mântuitorului și povățuiți de învățătura Sa dumnezeiască, îndrăznim a spune: Tatăl nostru, care ești în cer,
Sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, și ne mântuiește de cel rău. Mântuiește-ne, te rugăm, Doamne, de toate relele și binevoiește-ne da pacea în zilele noastre, pentru că ajutați de milostivirea Ta să fim pururea liberi de păcat și ferici de orice tulburare, așteptând speranța fericită și venirea Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Doamne Iisuse Hristoase, care le-ai zis apostolilor Tăi, pace vă las vouă, pace mea o dau vouă, nu privi la păcatele noastre, ci la credința bisericii Tale și binevoiește ai dărui pacea și unirea după voința Ta, care viețuiești, Doamnești, în vecii vecilor. Amin. Pacea Domnului să fie pururea cu voi. Dăruiți-vă pacea. Iată-L pe acela care i-a suprasat păcatele lumii, fericiți cei chemați la ospățul mielului. Doamne, nu sunt vrednic, dar spune numai un cuvânt și se va adăuga. Sângerul Hristos să-L păzească în viața și veșnic. Tu, Doamne, ne dai lumea și suntem în lumea.
Să ne rugăm! Dumnezeule atotputernic, vă rugăm ca noi care am primit harul Tău dătător de viață să fim întotdeauna mândri de darul primit prin Hristos Domnul nostru. Vă rețin atenția cu anunțurile pentru săptămâna care urmează. Înainte de toate, vă invităm miercuri 24 ianuarie, ziua Micii Uniri, aici, în catedrală, la ora 19, pentru concertul coral de muzică renascentistă, susținut de corul academic Gavril Muzicescu. Așadar, miercuri seară, la ora 19. Schimb joi, 25 ianuarie, în sărbătoarea convertirii Sfântului Apostol Paul, va avea loc, aici în catedrală, la ora 17, celebrarea de încheiere a săptămânii de rugăciune pentru unitatea creștinilor. Vă invităm să participați pentru a susține astfel spiritul ecumenic în orașul nostru. Suntem în ultima săptămână a programului de sfințire a caselor și binecuvântarea familiilor. Datele de 26, 27 și 29 ianuarie sunt destinate reprogramării binecuvântării a celor familii care nu au reușit să primească vizita preotului conform programului prestabilit. De aceea vă rugăm să ne contactați pentru a ne pune de acord asupra unui moment potrivit pentru rugăciunea de binecuvântare a familiei și a locuinței. Dragă părinte de camnă, paroc, zile voastre, părinți concelebranți, dragi iubiți credincioși din catedrală și uniți cu noi prin arhiserapeum și prin mijloacele de comunicare. Trebuie să vă spun că suntem un popor favorizat. Un popor care e iubit de Dumnezeu, că Dumnezeu vrea să rămână mereu cu poporul Său. Și ca Dumnezeu a știut cu adevărat să facă acest lucru pentru vecie. Rămânând cu noi, prin cuvântul Său, pe care astăzi, sigur că suntem invitați să-L prețuim, să ne apropiem de El, să-L avem mereu la îndemână, dar și prin Eucaristia, taina sfântă a prezenței Sale. Acest lucru l-am trăit astăzi aici. Și cuvântul Său în mijlocul nostru, adresându-se nouă, și taina eucaristică a prezenței Sale, oferindu-ni-se nouă. Ne bucurăm pentru acest lucru și trebuie să-L preamărim pe Dumnezeu. Cu noi astăzi, sigur că este și preasfințitul Iosif, care urmează programul de vizite pastorale cu gândul și dorința la poporul din catedrala noastră, ca și gândul preasfințitului auxiliar Petru. Suntem așadar fericiți să putem aici să ne întâlnim mereu cu Dumnezeu și să avem binecuvântarea Lui zilnică și la sărbătoare. Mă bucur să spun că această activitate desfășurată de preasfințitul Iosif și Petru are o asemenea mare extindere și un asemenea mare și bogat program. Așa că oriunde pleacă, e și prezent acasă pentru cei care, iată, formează comunitatea centrală. Ne bucurăm să-L știm pe Iisus aici, dar să nu uităm, cum ne-a spus părintele la predică,
să-l avem și acasă, să-l citim mereu, să ne-l însușim, pentru că este un tezaur, este darul cel mai mare pe care l-a putut să ne-l facă Dumnezeu, lăsându-ne cuvântul Său și taina trupului Său. Mulțumim tuturor celor care iubind sufletul, fiindcă Dumnezeu și fiind credința, prețuiți această minunată comunitate a Iașului, sigur, și tot poporul creștin din diecezia noastră. Bucuroși fiind că prin mijloacele de comunicare suntem cu toți uniți. Și de aici rugându-ne și cântând, de fapt o facem cu toți cei care sunt uniți cu noi. Mulțumim în felul acesta corului nostru pentru cântări și, sigur, celor care asigură aici desfășurarea acestui minunat program pastoral și spiritual. Și acum ne ridicăm în picioare, mulțumindu-Lui Dumnezeu pentru această zi și darul Sfintei Scripturi, îl rugăm să ne dea binecuvântare. Domnul să fie cu voi! Să fie numele Domnului binecuvântat! Ajutorul nostru este în numele Domnului! Atotputernicul și veșnicul Dumnezeu Tatăl și Fiul și Duhul Sfânt. Amin. Liturghia s-a sfârșit, mergeți în pace. Amin.